ciocane în cap. 10 cucuie înseamnă. 10 ciocane în cap înseamnă 10 cucuie. Ce stric eu, prostule? Nu a stricat Mimi, nu a stricat mie, el. Eu strică, nu Mirel. Și de ce dai mine? De ce mă bagi? Păi uite-te, ți-arăt cu să dă cu curaua, Andrei? Ți-arăt? Ți-arăt cu să dă cu curaua? Dă-mi Mimiile. Ia ține asta puțin, te rog. Ale, dar să nu mai plec de YouTube, da? Ține așa. Ale, ascultă-mă. Nu aici. Ale. Nu așa, așa. Ale. Așa? Nu așa. Așa. Ale. Ce? Dacă pui asta pe YouTube, vine poliția și ne ia. Ce? Da, așa. Bun. Așa. Unde este? Nu aici. Unde jucăm? Unde jucăm? Unde jucăm? Dă ciocanul cu aia. Dă ciocanul cu aia. Nu trebuie să plângi acum, acum nu plângi, acum trebuie să fii tare. Zata că... Păi nu trebuie să plângi, bă. Tu acum trebuie să fii tare, nu trebuie să plângi. Dă ciocanul cu aia. Bă, de ce strică? Dai cu ciocanul.